O, păstorul meu iubit Iisuse, eu la tine vin acum, iartă-mă. De la tine niciodată, Doamne, eu nu voi pleca, dar primește-mă la tine acum. De la tine niciodată, Doamne, eu nu voi pleca, dar primește-mă la tine acum. Tu m-ai scăpat de la moarte, o, Doamne, și ți-ai arătat spre mine dragostea. De aceea niciodată n-ai uitat ce mi-ai făcut, căci pe mine un păcătos tu m-ai iubit. De aceea niciodată n-ai uitat ce mi-ai făcut, căci pe mine un păcătos tu m-ai iubit. Iar în vremea ce-mi rămâne, o, Doamne, vreau să fiu întotdeauna cu tine, să privesc a ta lucrare ce o faci în adunare între cei ce i-a iubit ca și pe mine. Să privesc a ta lucrare ce o faci în adunare între cei ce i-a iubit ca și pe mine. Dar îndură-te de mine, o Părinte, pentru vremea ce-mi rămâne înainte, să ajung la masa ta, unde se vor bucura copilașii tăi cu toții acasă. Să ajung la masa ta, unde se vor bucura copilașii tăi cu toții acasă. Vremuri grele de-or veni pe calea mea și-n ori grele vor fi pe deasupra mea. Doamne, ai milă de mine, dă-mi putere de la tine, ca să nu rămân în lume de rușine. Doamne, ai milă de mine, dă-mi putere de la tine, ca să nu rămân în lume de rușine. Pune tu pe inima mea o pecetă, nu uita că ai murit și pentru mine. Sus deasupra muntelui, deasupra calvarului, răstignit ai fost pe cruce pentru mine. Sus în vârful dealului, deasupra calvarului, răstignit ai fost pe cruce pentru mine.
În vocea ta, Iisuse, Doamne, o prețuiesc. Și mai mult ca oriși cine te iubesc. Și privesc a ta lucrare, ce o faci în adunare, între cei ce e iubit ca și pe mine. Că-și mai scus de la perzare și mai iertat de păcate, de aceea eu îți cânt viața toată. Și acum eu închei cu a mea cântare și doresc să ajung cu tine în cerul sus. Acolo ce aleși, ce de tine or fi culeși, în cerească-n părăție pururea. Acolo cu cei aleși, ce de tine or fi culeși, în cerească-n părăție pururea. Amin, slăvit să fie.